Salut, bă, prieteni! Bine v-am găsit pe acest canal. Eu sunt Mihai, el e Andrei și Denis în spatele camerei. Și în seara asta ne-am gândit să mergem să mai facem un vlog. Tot așa horror. Avem o nouă locație și e puțin, este un bloc foarte, foarte mare. Și cam și frig afară. Deci da, și e și frig afară, deci clar o să-mi tremure mâna iar. Efortul. Da, măcar efortul. Lăsați și voi acolo un like, subscribe, mai ales un subscribe la 100 de... Și așa, la vlogul de ieri am fost foarte mulțumiți, frate, adică Da, 200 de vizionări, 20 ceva de like-uri. bun, forță. rău. Și la 100 de abonați vrem să facem un challenge, nu știu, să ne lăsați voi în comentarii cu ce ați mai vrea să mai filmăm. Q&A ceva. Da, sau un Q&A chiar, dar să ne ce lăsați nu? întrebări în comentarii, pentru că noi nu știm ce să mai filmăm în afară de chestii de groază. Adică vreți challenge-uri, vreți absolut ce vreți. n-am, Vreți să filmăm gaming, orice. Orice filmăm, numai să ne ziceți, că... Na. Noi avem cam de mers vreo 2-3 km. Da, cam așa. Da, cam așa, Am lăsat mașinile. până ajungem și vă lăsăm cu vlogul. A few moments later. Înțeles ca să... Bă, băieți, suntem și noi aproape de locație, mai avem doar vreo 100-200 de metri. Suntem cu băieții, Andrei, Denis și Andrei. Și uite și avionul pe acolo. Salut, salut. Și mai avem puțin și ajungem la locație. Vă lăsăm cu videoclip în continuare. 20 minutes later. Băi, băieți, cam asta este blocul unde vom intra. E enorm de mare. E puțin în cădere, să zicem așa. Hai. A few moments later. Băi, băieți, noi suntem aproape. Acum mai avem puțin și intrăm. Na, ce să vă zicem? Eu zic să, băieți, filmăm puțin în ăsta. Și ca să nu plictisim lumea doar cu blocul ăsta, mai avem și acolo o casă, nu se poate vedea pe filmare. Mai mult, ba da, uite că se vede. Cât de cât. Nu. Stai așa, mă, ca să intrăm toți, nu? Asta e clădirea. Și mică. Aici era să mură prima oară în... Da, Denis, aici eram în... Intrăm aici? Pe acolo intrăm? Hai pe acolo. Hai pe aici. Hai. Hai tu sau eu? Hai. Hai că intru ultim ca să pot să filmez. Băi, dar acum nu știu ce naiba are camera, când focalizează foarte bine pe parte. Dar știi de ce? Că e lumină. Ne-am îmbunătățit și noi, ne-am mai cumpărat o lanternă. Dacă știi cum zic. Da, nu mai focalizează. Ia? Ba da, gata. Da, eu sunt murdat pe picioare. Pe acolo am intrat noi. Da, aici mai mult ca sigur era o sală de mese. E în paragină din câte vedeți. Bă, băieți, dacă vreți să ne susțineți, noi ne-am gândit toți patru ca la 100 de abonați să mergem la fabrica de țigarete din Iași. Am pus azi în story pe Instagram și da, v-am întrebat dacă vreți. Și nu prea ați vrut așa toți, adică doar 4 persoane au zis da și 0 persoane au zis nu. Deci aici cred că era bucătăria. Da, sau bani, unde Hai. se pe față. I don't know. Aici erau WC-urile. Hai că noi... Hai, dă-te leacă, Denis, dă-te leacă. În spatele meu, dacă se poate. Ți-mi dă loc să treci pe aici. Băi, sunteți proști? No, God! No, God, please, no! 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 Că m-am speriat când am trecut pe aici. Pereții, să stare cât de... Bă, serios, pereții încă sunt puțin curați. Puțin, nu? Pitagora pe pereți. Unde am ajuns? Pe unde urcă în sus? Aici am ajuns de unde am început. Mai are rost să mai mergem în față? Îți dau camere goale. Da. Dacă nu să ieșim să... Aici sunt WC-uri. Da, Pe acolo am intrat noi. eu zic să mergem la casa aia. Hai să urcăm puțin măcar la etajul 1, doar așa să ne uităm. Dar pe unde urcăm pe afară? Pe afară? Da, hai să-l îndrept pe aici.
Da. Ba nu, aveai și pe acolo, știu că am stat eu odată cu bicicleta. Până am venit pe aici la Cireșe. Abia aștept să vină vara să fac vloguri din copac de la Cireșe, cu ciordin Cireșe. Ai, leu, ai, au. Bă, nu-i chiar atât de frig afară. Ia uitați, ce copaci frumoși. Să mor eu, uite. Acolo acoperișul cade. Bă, telefonul meu e handicapat în seara asta. A început să-mi focalizeze. Să vezi și tu. Dar nu, că i-am prins și pe el. Ia uite, canal. Rapapapapam. Na. Pe aici, da, hai. Hai băieții, sus, adunarea. Andrei, știi ce e asta? Știi, bă, dacă știi. De la bicicletă. De la bicicleta ta, Andrei. Da. Gata, de la scaun încheiți de aia. Da. Încheietoarea. Aici, nu? Nu cred că arăt mai merge, că sunt camere în boală. Mai mult ca sigur sunt camere ca în partea elaltă. Dați ca să vedeți. Să vedeți numai cât ținem la voi și unde venim. Da? Cred că da. Sunt mai multe? Mai este unul? Mamă, ce era că mă legat, adică. Sper că aici să nu fie ca în vlogul anterior, să mai au ceva, că să mor din nou închid direct vlogul. Bă, băieți care au zis în comentarii sau care au crezut că acolo a fost fake, faza mea nu a fost deloc fake, chiar am auzit ceva în urechea stângă. Uite, pe aici mai urcăm sus, dar eu zic să mergem în casă, nu? Da, haideți. Avem doar 4 minute și cu intro 1 minut, 5 minute. Hai să ne aruncăm trei de aici, băieți. Hai că ne aruncăm, dacă ei, uite. Au, leu. Hai pe aici. Bă, pe aici e puțin ghețuș. Ia-ți văd, alunec. Da, alunec. Oh my god! Wow! Hai, dați-l la vole. Ce lași, mă duc în cap. Bă, mi-a înghețat mâna, să mor eu. Bă, băieți, în scurt timp ne vom lua și noi camere. Am găsit pe net. E o afacere foarte bună, adică eu zic, decât să filmăm cu telefonul, mai bine luăm camera. Da. 69 de abonați, hai vă rugăm noi cu un subscribe. Nu vă uitați așa degeaba. Măcar 100 acolo, așa, dacă facem 100 suntem foarte mulțumiți, bă. Aici ai nasul rău. Adică... Deci e cu stuful, cine știe, cine nu. Asta e. Acolo este podul. Mai leu. Aici. Da, astea-s doar așa. Și aici. Camera asta o știu că am venit și l-am cireșe de aici. Aici sunt copaci de cireșe. Și, na. Copacii de cireșe. Unde vrei? De bacul. Vreau să te sperii. Dacă mă sperii și scad telefonul, zici știi bat. Hai sus cum că așa știi? Intră camera între astea două. Da, nici nu mă duc, hai pe aici. Ha, las, știe el la afară, știe el să ies pe afară. Ce aveți, mă, speriați? Ce prost ești. Ce faci? Da, m-am speriat, dar m-am speriat mai mult de tine. Băieți, am ieșit afară. Uite copacii de cireșe. Copacii de cireșe. Da, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, Să ne aruncăm noi ca handicapații. 5, 6 copii, 7 copii, 8 copii, 9 copii, mai sunt și în casă 3 copii, trebuie să mai vin la magazin vreo 2, 3 copii. Câți copii sunteți? Suntem vreo 7 copii, am vreo 7 copii, 6 copii, 7 copii, 8, 9, vreo 11, suntem vreo 9 inși. Trebuie să mai vină niște copii acum din oraș, că s-au plecat după... În general, câți... 6, 7, nu știu cât sunt acum, că nu mai știu pe toți. Câți în casă, Ia vezi câți locuiesc? Nu, câți sunt acum? 5, Câți stau în casă? Câte persoane? 9, 10, când sunt acasă mai mulți, sunt 2. 2000 years later. Da, voi băieți, ni s-a oprit filmarea pentru că am rămas fără spațiu pe telefon. Dar am șters o aplicație. Mamă, ce era să mă duc în cap. Băi, și acum unde Și acum unde mergem? Mergem acasă? Nu mai bate în telefon. Se vede în aia camera. Dați subscribe. Da, mai ales subscribe, că pentru că ne ajută enorm de mult acum la început. La 1000 de abonați vom face ceva foarte nebunesc. Să lăsați idei în comentarii de ce. Da, idei în comentarii.
cu ce vloguri vreți să mai filmăm, pentru că noi am rămas în pană de idei, în afară de vloguri horror, noi nu prea avem idei. Și dacă sunteți din Iași și știți locuri bântuite, abandonate, Și părăsite, cum vreți să le lăsați spuneți. întrebări pentru Q&A. Da, vom face și un Q&A. La 100 dar de abonați. la 100 de abonați vom face mai multe videoclipuri speciale, doar să ne spuneți întrebări în comentarii. Cei care vă uitați, nu treceți așa cap, nu treceți așa cap, să nu zic. Dați și voi acolo așa un comentariu, că e gratis, sau un subscribe, că e gratis. Nu, că costă nimic să dați un like, un subscribe, Exact. un follow la băiatul. Hai că deja devenim lingușitori. Așa, băi băieți, asta este și cu videoclipul. Și Dacă mâncați când vă uitați. nu uitați de subscribe, share, like, orice.